dragul meu, vom ajunge în curând. Ne urmăresc niște spirituși răi. Privește, dragul meu! E intrarea către peștera bunicului. Bunicule, sunt eu, Fauna. Mai să fie! Ce surpriză plăcută! Intră, copila mea, intră! Vocea ta, bunicule, sună diferit. Este din cauza vremii acestea furisite. Draga mea, lasă-mă să-l țin eu pe preț. Cred că este temă de gluga ta, bunicule. Da, jucăria ta, copile. Nu ești în apele tale, bunicule? Asta pentru că nu sunt bunicul tău. Fallon! Da, sunt Fallon, spiritușul de căzut favorit. Oh, nu! Dă-mi jucăria fermecată și o voi cruța viețile amărâte. Nu! Aceasta se numește prăjitură ștrumf. Dă-mi jucăria! Jucăria? Îmi pare rău, de acolo de sus semănai cu altcineva. Nu cred că ai văzut pe aici o regină spriduș cu copilul ei, nu? O regină spriduș? Nu, să înțeleg că nu ai văzut. A fost pe aproape. Pentru o clipă am crezut că ne va ștrumfi mâncarea. Mi-este atât de foame. Eu numesc asta un kebab ștrumf, vezi? Arată delicios! Hei, tu din copac! Vai de mine! Ne-ai curat? Îmi pare rău, domnule! Ia coboară încoace să ștrumfezi vreo două față în față! Să ne arătăm, spiritușul acela rău mai poate fi prin preajmă. Bine, atunci ștrumfește-mi înapoi ștrumf kebabul, iar eu voi... Dai cuvinte, bebe ștrumf, cobor imediat. Cobor? Nu se poate. Asta e el. Și dacă răul acela de Fallon pune mâna pe jucăria magică, va controla toate zinele bune și va împrăștia răutate prin toată pădurea. Vai de mine! Aceste fructe ștrumf sunt divine. Domnule ștrumf lacom, trebuie să mă întorc pe tărâmul zânelor. Supușii mei cred că își fac griji pentru mine. Desigur, vino bebe ștrumf, e timpul să o ștrumfim și noi spre casă. Ei, nu mai fi supărat, vă veți juca și altă dată. Nani, nani, puișor, nani, nani, puișor, dorm și tu. Lacomule, ne făceam griji pentru voi. Uită-te la sărăcuțul copil! Este ștrumfit rău de tot! Și eu la fel! Opa! Bebelușe, uite! Ce ne facem ștrufele cu ochelari? Plăguțule, tu nu știi nimic despre copii! E vremea să te învăț cum să ștrumfești un scutecel! Dar ștrufele cu ochelari, aș ștrumfi orice decât un scutecel! Orice? Bine, voi schimba eu scutecul, iar tu... Vai de mine, parcă a trecut un ciclon pe aici! Grăbește-te și ștrumfește masa să am unde să schimbe bebe ștrumf. Pare rău. E în regulă, bebe ștrumf. Ștrumful cu ochelar te va ștrumfi imediat. Blecuțule, dă-mi pudra din dulap. Bine, ștrufule cu ochelar. Blecuțule, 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 tu vei face curățenie. Ce? Cum? Ștrufule cu ochelar, cum ai făcut asta? Nu am fost eu! Cred că a fost bebe ștrumf! Bebe ștrumf, întoarce-te imediat! Vai de mine! Bebe ștrumf e posedat! Bebe ștrumf, încetează imediat! Vai de mine! Să prindă cineva copilul!
Mi-ați distrus grădina! Este magnific! Este capodopera mea! O cordon bleu! Baba Ștruf! Baba Ștruf e posedat! Iar acum, bună fana, să ne luăm la revedere! Acum ai jucăria, cruță-i viața prințului, te implor! Și să-l las orfan? Nu, ar fi prea crud! De ce nu funcționează? Femeie, care este secretul? Din păcate, nu-ți pot spune. Am eu o metodă să te fac să vorbești. Bebe Ștruf, coboară imediat sau vei cădea și te vei lovi. Hai, Bebe Ștruf, e periculos aici în pădure. Piticuța? Ce-o fi piticuța? Piticuța? M-ai păcălit, femeie! Această jucărie nu este jucărie magică! Drept cine mă iei? Crezi că sunt un prost? Mai rău decât un prost, Fallon! Ești un devil! Mai să fie! Pusnicul are limbă! Acum doar adevărul vă poate salva! Îi spune, Fauna, soarta zilelor bune în mâinile tale! Fă tot ce vrei, Fallon! Dar nu-mi voi trăda poporul! Ai vorbit ca o regină bună, Fauna! Acum să auzim și cuvintele unei mame bune! Și mama, mai ai o singură șansă. Bine, Fallon, ai câștigat. Cred că jucăria este la Bebe Ștrumf. Desigur, micuțele creaturi albastre. Cred că au făcut schimb de jucării. Bebe Ștrumf, coboară imediat, acum. Nu are rost, bleguțule. Se pare că nu merge nimic. Bună ziua, bunii mei ștrufi. Poate ne ajută el. Spiritușule, ne poți face un mic favor? Desigur! Vezi bebelușul acela din copac? Mai să fie un bebeluș în copac, a? Bună, spiritușule, poți da copilul jos? Va fi plăcerea mea. Ce copil drăguț. Vino la Fallon, să mergem. Pa, pa! Monstrule suferit, vei plăti pentru asta. Vezi, Papa Ștrumf, Bebe Ștrumf e posedat. Bebe Ștrumf, vino la papa. Asta nu e jucăria lui Bebe Ștrumf. Este din argint pur. Este foarte bine realizată și este fermecată. Mă chema Papa Ștrumf. Lacomule, când ai fost la picnic cu Bebe Ștrumf, ai întâlnit vrăjitori, goblini sau spiriduși? Păi da, Papa Ștrumf. O regină spiriduși cu fiul ei, prințul Fenwick. Înseamnă că Bebe Ștrumf și prințul și-au încurcat jucăriile. Da! Iar eu am venit să le schimb la loc. Fallon, spiridușul de căzut? Din păcate, da, Lacomule. Dați-mi jucăria fermecată. Este a prințesei Fauna și a prințului Fenwick. Dacă nu mi-o dați, Fenwick, Fauna și bunicul ei vor pieri. Lacomule, din păcate nu avem de ales. Nu putem risca. Repede, Lacomule. În aripatule, șturbre cu ochelari, drăguțule, grăbiți-vă. Dar, Papa Ștrumf, dacă Fallon folosește jucăria magică asupra noastră? Am acoperit jucăria cu un praf magic care o lasă fără puteri timp de o oră. Dar dacă durează mai mult de o oră până ajungem la castelul lui Fallon? Atunci, din păcate, Fallon va controla tărâmul zânelor și va umple lumea de răutate. Mai repede, mai repede! Am visat la acest moment! În sfârșit, jucăria magică este a mea! Ușurel, Sabra! În curând vei avea la cină regalități! Chiar trei membri! Fallon, monstrule! Ai jucăria! De ce trebuie să ne distrugi? Așa sunt eu! Fauna, privește! Ștrumfii! Ștrumfii? Știu cum să mă ocup eu de ei! Ce?
Jucăria și-a pierdut puterea, Fallon. Predă-te! Jucărie nenorocită! Funcționează! Îți ordon! Foarte bine, papa Ștrumf! Ai jucăria magică, dar îți este inutilă, așa cum mi-a fost și mie! Nu poți face nimic să-i salvezi, papa Ștrumf! Tot eu voi câștiga! Praful magic își va pierde imediat efectul! Haide, jucărie magică! Papa Ștrumf, doar nu am încurcat din nou jucăriile! Nu, băleguțule, este jucăria cea bună! Te rog, papa Ștrumf, fă ceva! Haide, jucărie! Haide, haide! Papa Ștrumf îți ordonă! Tronul meu! Mi-ai distrus tronul! Nu am terminat cu tine, tinere Fenwick, și nici cu tine, papa Ștrumf! Îmi voi reconstrui tronul și într-o zi voi avea jucăria magică!